Bună ziua și bun venit la un nou videoclip de pe canalul de YouTube David Stars. Astăzi vă arăta cum să montați un Xbox 360. Va fi un videoclip mai special. Și vă voi arăta și unde să băgați un hard pentru acest Xbox. Hard de 250 de GB. Acum vă arăt imediat cum să montați hardul și vă voi arăta și cum se folosește un Xbox 360. Păi uite, aici aveți în fața consolei, intrați, uite aici și aveți aici butonul acesta. Dați, uite așa, s-a deschis. Și uite aici băgați hardul cu fața, uite așa, îl băgați. Trebuie să aud un tâc când îl împingeți și gata, a fost băgat. Acum vom pune înapoi acest plastic și îl vom monta. Bun, acum îl vom monta și aceste două fire, să nu le credeți că sunt de la televizor sau ceva, sunt de la Kinetic și cameră. Păi, prima dată băgăm firul de alimentare. Sau, nu contează, eu de obicei îl bag ultimul ca să nu se deschidă. Și la acumulator când îl băgați în priză, ca să meargă, va trebui să apară acest butonel. Băgați mai întâi firul de HDMI care îl conectați cu televizorul. Mie va fi mai greu să vă arăt, deoarece trebuie să țin telefonul în mână. Așa că voi pune o pauză în timp ce îl bag. Și după aia vă voi arăta unde l-am băgat. Firul a fost băgat. A fost băgat în, nu știu exact cum să arăt, într-un loc aici în care scrie cumva în dreapta scrie HDMI și acolo îl băgați. Acum, cele de USB. Camera este de USB, puteți o puneți și la un laptop, dar Kineticul are un fir, un ștecher mai diferit și acesta îl veți băga, uite aici, lângă device-urile de USB. Și după ce l-ați băgat, atunci, adică nu se poate băga la calculator sau la laptop. Este un fir mai diferit. Bun, eu voi pune pauză în timp ce îl bag. Bun, acum vom băga camera la cele de USB. Bun, și acum vom băga cel mai important fir, firul de alimentare. Firul de alimentare l-am băgat. Cam uite așa ar trebui să arate firile băgate. Totul este băgat, acum ne rămâne doar să-l pornim. A trebuit să pun o pauză la videoclip cât să-l pornesc. Sau nu neapărat de pornire, dar ca să conectez cu televizorul. Gata, îl vom porni. Stați un pic că nu a ieșit bine. Bun, exact acum îl voi și porni. Va trebui să vă apară, uite așa. Să nu uit, să pornesc și controllerul. Aici vă voi selecta profilul. Eu voi selecta un profil care îs logat la Xbox Live. Următorul videoclip va fi cum să conectați un control Esperanza la PC, pentru că este destul de greu. Trebuie să downloadați o aplicație. Aici am intrat, uite, apăs aici ca să mi se deschidă fanta. Apăs înapoi pe ea ca să se închidă.
Așa arată un profil cu Xbox Live, dar unul care nu este logat arată altfel. Aici, sistemul. Sper că v-a plăcut acest videoclip. Eu vă voi spune pa!